Salutare curioșilor, după cum v-am promis că astăzi am ieșit afară, dar trebuie să iasă și Mihai. Salutați pe Mihai! Salut! Astăzi cred că o să facem omul de zăpadă după cum v-am promis. Uitați-vă și trotineta mea și a lui. Dar trotineta mea e cam așa, veche de mult. Și a mea e de De balarter cumpărată. Așa că astăzi facem omul de zăpadă sau ne plimbăm prin zăpadă. ne plimbăm prin zăpadă, deci haideți să începem curioșilor. Eu, ca că n-ai cum să... Bun, are venit telefonul la mine, haideți. Haideți. Uite-l pe Alex. Salut. Hai și noi. Haideți, mă, Deci, curioșilor. ambele trotinete, uitați-le. Da, ia uitați-vă. Una roșie, una neagră sport. Haideți. Haideți, curioșilor. Haideți să ne plimbăm până la magazin, curioșilor, sau până la școală. Să vedeți cum arată școala mea. Școala noastră. Școala noastră. Că e și a mea. Dar eu o pup aici că e pe zăpadă, direct. Poate Uite, la o ia pe asfalt, pe unde nu e zăpadă. Și o ia pe... Uitați cum merge. Uitați. Ia uitați-vă. Bă, ninge 3 zile fără oprire, bă. Da. Uitați. Ia uitați-vă. Vedeți fulgi cum cade. Ui. Vă place, curioșilor? Uitați cum e roțile. Ia uitați-vă. Bine, la el nu e, că le are tocite, eu le-am noi și uitați. Uitați cum facem linii pe zăpadă. Ia uite. Aici am făcut noi. Uitați cum vine fulgi spre noi. Da. Ziceți că ne mănâncă. Haideți. A, uite și poliția. A venit și poliția, dar nu știu ce face. Poliția e mai proastă, dar în fine. Așa. Bun, curioșilor, Aici stă o babă, dar nu vă pasă, da? curioșilor, să vă cheamă unde vă pasă. Să zicem, da. Ai zis bine. Dar uitați-vă poliția. A venit poliția. Uitați-vă. Oh! A venit poliția! Uitați-vă, curioșilor. Da, uite și aici de asta. Da. De dat zăpada. Oh, uite bă! Uitați, aici dă cu... Uitați, aici dă cu sare. Uitați mașina, dă-te bă cu capul la mare. Uitați, poliția acolo, dar nu l-a prins nimeni. Dar să că îl păzește. Da. Acolo de seara dă pe asfalt ca să nu patineze mașinile. Da, uitați. Acum hai să continuăm drumul. Kauflandul se deschide pe 27 februarie. Da, uitați emblema aia sus, Kaufland. Da. Haideți să continuăm mersul pe zăpadă. Haideți să ne plimbăm. Bă, dacă e nisoare frumoasă. Dacă ninge la voi, Dacă ninge și la voi, spuneți-ne în comentariu. Aici e magazin, Supermarket Maria. Da. Taci. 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 Da, nu, că aici nici de rupe, să nu aduce ceva. Bă, dar pune-ai țâțe. Pune-ai țâțe prostule. Și prost de bubui. Ia uitați un motor aici de răpânat, două de fapt, și unul acolo, care e dezbrăcat. Încă două aici. Da, uitați aici cum arată mașinile. Și vine fulgi. Trebuie să arătă din față și mai personalizat așa. Uitați școala noastră. Școala gimnazială numărul 41, ca să știți. Da, aici ce să mai zic. dar a uitat să zic curioșii mei la mulți ani. Da, la mulți ani de Valentine's Day. Pe cine cheamă Valentin? Să zică în comentarii. Ce credeți? Noi aseară pe strada asta din față am găsit pe jos 3, 2, 1, 10 lei. Aici a fost. Da. Efectiv ne-am avut Deci noroc. un pic mai acolo, da, hai să ne întoarcem. Hai să mergem la Nicolae. De ce? Hai să mergem
Revenim peste câteva minute. Pa, Nu. Ba da! Pune pe pauză. Așa, da. Gata. Mi-a înghețat nasul. Uite ce-i pe ăsta, bă. Mucureșilor, am revenit. Ia uitați-vă. Ce faceți la mine? Nu arunca. Dacă mi-arăși te omor. Ui, dacă mi-arăși te omor. Ia uite. Uitați-vă la camera. Nu arunca. Bine, gata, fac unul ca să-l am. Ia să Adina. pentru Adina, eu și-o fac cu Adina proasta. Adina. Gata, curioșii lui. Bă, cum țin zăpada? Bă, curioșii lui, ia uitați-vă cum sunt. Mamă. Ia, ține telefonul. Mamă. Bă, vreți altceva iau? Direct să fie. Bă, ia uitați-vă curioșilor cum sunt. Mamă. Nu mai văd nimic. Ce-i făcut? Mamă, eu efectiv nu mai dau mine în zăpadă. Deci dacă mai dai în zăpadă, închid videoclipul, bă. Vreți altceva? Dar după ca un geaca, nu. Hai, hai. Ei, îngheță și mâinile. Ține telefonul, Mihai. De ce Cameramanul ține telefonul. Da, hai să vă arăt un asfalt plin de zăpadă. Uitați asfaltul plin de zăpadă. Jumate, mai e jumate și gata, am venit. Priveliștea frumoasă. Deci, noi doi suntem cei mai fericiți copii. Da. Nu? Da, mă știu. Da. Da, așa. Dar S-a pus camera. A, ba, nu, e bine. e bine? Da. Bun, deci efectiv. Ia uitați. Uitați ce e aici. Ce? Bă, dă-i camera asta mai... Uite cât de aproape e. Dă-o mai... Ce-ai făcut, frate? Stai, mă. Ce-ai făcut, frate? Nu-ți curioșilor. Mamă, credeți că suntem la Brașov aici. E, poate, ia ține puțin. Ții puțin, așa. Vrei să nu scapă telefonul. Dar ce-ai făcut, frate? Acum mai ține și tu telefonul, hai. Hai acum, haideți. Dar nu pot să țin telefonul ăla. Pentru că, ia uitați-vă. Acolo. Mamăi, deci da, să vedeți. Băi, efectiv, curioșilor, suntem fericiți.